Salut, sunt Ștefan, sunt software engineer la Veridion și astăzi vom discuta despre challenge-ul de Trustworthiness Score. Vom vedea în primul rând ce înseamnă cu adevărat acest challenge, cum l-am abordat noi, ce fel de probleme puteți întâmpina în timpul hackathonului și la final cam ce ne așteptăm noi de la o soluție pentru această provocare. Pentru a înțelege scopul acestui challenge, puneți-vă în poziția unui business owner care trebuie să găsească alți parteneri. Poate nu vă vine să credeți, dar în industria de astăzi care creează mii și mii de tera de date pe zi, mulți încă și-au deciziile ca acum 20 de ani în direcția aia. Și atunci noi vrem să venim cu o modalitate mult mai data-driven de a putea lua decizii. Se pune întrebarea, cum facem asta? Păi aici interveniți voi și asta este practic tot ceea ce veți gândi voi în timpul hackathonului. Cum putem modela niște date astfel încât să putem să luăm un insight din ele care ne va spune este această companie de încredere sau nu. Asta va fi cea mai dificilă parte a acestui challenge, să interpretați datele pe care le veți primi sau pe care vi le-ți culege voi, în așa fel încât ele chiar să reprezinte ceva pentru cât de încredere este o companie în lumea reală. Asta nu va însemna că doar veți reuși să corelați niște numere sau să adăugați niște weight-uri pe un score și brusc soluția voastră să fie gata. Chiar va trebui să vă gândiți foarte mult ce reprezintă un semnal că o companie este de încredere, să reușiți să le găsiți sensul între date care pot fi murdare sau curate. Cum aș aborda eu asta? În primul rând m-aș uita foarte mult la domeniul companiei respective. Când a apărut acest domeniu? Acum 3 luni sau acum 10 ani? De-a lungul existenței acestui domeniu s-a schimbat drastic, a trecut de la a prezenta o firmă de sucuri, apoi a prezenta servicii medicale și abia apoi serviciul pe care îl căutați voi, ca și business owner, sau de-a lungul vieții lui a avut o evoluție normală ca unei companii care s-au ocupat cu același lucru tot timpul. Puteți să vă uitați înspre social media, vedeți dacă se postează acolo, dacă au prezență de social media, dacă vorbesc din nou constant despre aceleași lucruri sau pare că încearcă tot felul de scheme. Trebuie să vă gândiți foarte bine la ce data point-uri alegeți să introduceți în acest score, deoarece există și anumite false leads. Spre exemplu, te-ai putea gândi că o companie cu număr foarte mare de angajați întotdeauna va fi trustworthy, dar din experiența mea personală, uneori nu prea. Am menționat mai devreme că în cadrul soluției va trebui să aveți grijă și de date lipsă. Se poate întâmpla ca nu pentru toate companiile din dataset să găsiți social media presence sau să fie readily available un istoric al domeniului. Voi va trebui să fiți în stare să treceți peste aceste provocări și să veniți cu moduri inventive de a scurcircuita aceste lipsuri pentru a putea prezenta o soluție care funcționează și cu date incomplete, deoarece în lumea reală cam ăsta este cazul 90% din timp. Mai mult de atât, va trebui să fiți și pregătiți să iterați foarte repede și să analizați cantități mai mari de date într-un timp scurt, deoarece foarte des se poate întâmpla ca ipotezele voastre să nu fie validate de lumea reală și atunci să trebuiască să regândiți soluția. Și cu cât sunteți mai pregătiți să faceți asta repede, cu atât puteți crea mai multe iterații, implicit apropiindu-vă de o soluție și mai bună. În opinia mea, challenge-ul ăsta față de celelalte este un pic mai dificil, deoarece necesită o pregătire înainte. Nu puteți doar să vă prezentați acolo neștiind mai nimic despre lumea business-ului și sperând că puteți să veniți cu o formulă de score suficient de bună. V-aș recomanda să vă uitați un pic înainte la credit scores și modul în care se uită băncile la cum ale companiile cărora să le dea bani mai mulți, mai puțin, dobânzi mai bune, mai rele. Și mai există și noțiunea de supplier risk, care e un framework care ajută oamenii care au nevoie din nou să facă parteneriate, să-și aleagă un supplier care implică cât mai puțin risc asupra afacerii lor. Dat fiind că scopul acestui challenge este să creați un score, acest score devine chintesența produsului pe care voi îl dezvoltați în interiorul hackathonului. Așa că cea mai multă atenție trebuie să meargă asupra lui. Nu e deloc de dorit ca la finalul hackathonului să veniți cu un UI flashy sau cu o interfață super frumoasă pentru acest produs, deoarece produsul vostru este scorul. Atâta timp cât el apare undeva într-o consolă, dar este extraordinar de bine gândit, noi asta căutăm. Va trebui să argumentați de ce deciziile pe care voi le-ați luat sunt corecte, cum se leagă ele de lumea reală și, într-un final, de ce acest scor poate fi folosit pentru a lua decizii în legătură cu credibilitatea unei companii. Deși acest challenge poate părea copleșitor, eu vă invit să-l încercați în timpul hackathonului, pentru că el chiar poate să aibă impact în lumea reală dacă este rezolvat cum trebuie. Noi, atât eu cât și colegii mei de la Veridion, vom fi acolo să vă ajutăm cu idei și cu resurse pentru a putea rezolva împreună această problemă. Ne vedem vineri!